Uite, cărămidă veche după Templul Petru Cercel e în continuare aici. Ești ca scoțianul care a căzut pe scări și zice că, Doamne, sper să fie sânge ce simt pe picior, știi, că avea sticla de whisky acolo. Salutare tuturor, să începem, Vasile. Ne aflăm la curtea măriei sale. Servim un vin din beciurile domnești. Curtea cea adevărată. Da. Sănătate, Vasile. Mersi pentru găzduire. Și eu mulțumesc. Ne întoarcem de la un praznic din cele domnești, de la o cârciumă de aici, de pe colț, dar am servit ceva românește cum se cuvine. Foarte bună ca peste tot în Târgoviște. Sper că ți-a plăcut. Da, foarte, foarte frumos. Păcat că soarele nu ne permite să flemem dintr-un unghi mai bun. Invitatul de astăzi este... o să înveselească cu siguranță pe mulți care ne-au cerut să fie prezent în podcast și o să irite pe alții care o să întrebe, păi dar de ce n-aduceți un istoric pur sânge? Ei bine, istoria nu se scrie numai pentru istorici, istoria se scrie în primul rând pentru dumneavoastră. Și fără oameni ca prietenul Vasile Lupaș de lângă mine, generații întregi de istorici nu ar fi existat. Pentru că ca să ajungă la facultatea de istorie, cei mai mulți consumă romanele pe care el și alții dinaintea lui, Fănuș Neagu, cu care eu am crescut, cu picturile lui sau desenele lui Valentin Tănase. Fără astfel de oameni, eu n-aș fi ajuns istoric și mulți alți colegi de-ai mei n-ar fi ajuns istorici, ca de altfel și tineri din ziua de astăzi n-ar fi ajuns istorici și nu vor ajunge istorici fără să treacă mai întâi pe la tine ca să ajungă la mine. Am descris corect? Sigur că da. Și în cazul meu, pasiunea pentru istorie s-a născut, poate sună paradoxal, dar cu muzica domnului Tudor Gheorghe, care suna foarte românește și foarte arhaic și voiam să aflu mai multe, și cu acele povestiri istorice ale lui Dumitru Almaș și ilustrația domnului Valentin Tănase, sigur că da. Dumitru Almaș, corect. Iar pasiunea, așa cum ai spus, și vorbim de pasiune pentru istorie, se naște în anii copilăriei, nu cu un articol citit la anii maturității. Ai spus foarte bine, fără aceste lucrări care să ajungă la sufletul copilului și al maselor, mai greu să avem studenți și savanți apoi în istorie. Cum sunt, știu că este o întrebare cam dură așa de început, cum te privești tu în lumea asta a istoricilor, să zic așa, pot să spun un pic așa cu nasul pe sus, istoricii ăștia profesioniști care se cred paznicii, trezorierii științei adevărate. Deci cum te simți tu printre ei și cum te percep mulți dintre ei. Și putem să o spunem chiar pe față, chiar dacă poate să deranjăm pe unii pe alții, nu contează. Bine, aici e o chestie de filozofie personală. După cum vorbeam și înainte și mi-ai povestit și întâmplări personale, să le spunem, eu nu văd viața ca pe un conflict. Acum, dacă un istoric sau altul, sau știu eu, un cititor alege să fie deranjat de ce am scris eu sau ce scrieți voi, e treaba lui. Eu să intru în ideea de conflict, nu văd de ce. Eu văd așa, suntem fiecare treaptă diferită. Este în mod evident nevoie de istorie, pentru că istoria, ca să o spunem pe înțelesul tuturor, nu e doar o știință, nu știu, să iei 10 la facultate sau la școală. Este un mod de a trăi mai responsabil în prezent și de a gândi mai planificat și responsabil din nou pentru viitor. Ori de asta clar că avem nevoie. Cine vrea să spună că nu știu ce informație de la voi sau de la mine este greșită și el e deranjat și nu poate dormi noaptea, treaba lui. Eu, uite, ca istoric profesionist, aș zice eu, te percep în felul următor. Tu îmi aduci clienți pe două căi. Odată că le formezi un anumit tip de gust și adus să fie mie studenți, și odată creând fără să vrei mituri
care circulă acum pe lumea asta a internetului și vin oamenii și ne pun tot felul de întrebări și noi avem material să scriem episoade după episoade și short-uri după short-uri. Pentru că foarte mulți oameni, din păcate, nu știu să facă deosebirea între literatură științifică istorică și ficțiune istorică și iau de bune dialogurile pe care ți le închipui tu în romanele tale, le iau de bune că chiar așa s-a întâmplat, că Maria sa chiar i-a zis aprodului nu mai știu care, asta și asta. M-au și întrebat, da, de unde știu exact ce au vorbit. Poftim? Acum, poate par eu cu nasul pe sus, dar prefer să nu răspund. Când întrebarea e mult prea aberantă, nu am în ce discuție să intru. Am avut discuția asta cu N oameni și sunt sigur că ai avut-o și tu, că Sergiu Nicolaescu, de exemplu, a distrus istoria României. Nu, a ajutat-o enorm. Numai că tu trebuie să-ți dai seama că e un film artistic, a cărui menire este să-ți explice că a existat un Mihai Viteazu care s-a luptat pentru țară, punct, și apoi, dacă te interesează adevărul, mergi la tratate științifice. Sergiu Nicolescu n-a afirmat nicăieri că filmele lui sunt docudrame, așa cum cei de la Netflix afirmă. Acolo și spun niște aberații mai mari decât Sergiu Nicolescu. E propagandă. Omul a făcut niște creații artistice impecabile din punctul meu de vedere, care iarăși ne-au îndrăgostit pe mulți de istorie. Corect. Am aflat că există un Stroie Buzescu, de fapt o familie a Buzeștilor și așa mai departe. Și apoi în liceu am aprofundat, am mers la facultatea de istorie, niciodată nu mi-a dat prin cap să mă declar victima domnului Nicolaescu, care a făcut filme istorice. Și da, această diferențiere între literatură și istorie, eu nu cred că nu este făcută din neștiință, ci din setea aceea omului de a se băga în discuție. Omul care nu are prea multe de spus. Dar îi place să vorbească, să se audă vorbind. Da, și să pare interesant. Mereu dau un exemplu care mie mi se pare ideal. Cam toată lumea a văzut capodopera numită Gladiator. Ei, Maximus este construit, dacă te gândești, pe fundamentul lui Traian. Este un războinic născut în Spania, un general excelent, înfiat de împărat. Nu mi-a dat prin cap și nu cred că dă prin cap nimănui în Occident să zică, dom'le, ce ați făcut, ați mințit. Comodus n-a murit în arenă și așa mai departe. Dar e o capodoperă care sunt sigur, cred că are 20 de ani de când este produs, nu? 20 cel puțin. Da. 24 de fapt, în 2000 parcă a fost produs. Eu sunt convins că a adus poate milioane de oameni către istorie. Și istoria antică în special. Da, uite, cunosc, eu fiind și în consultant pe piața de antichități, știu că a creat un val de entuziasm și de colecționari interesați de Roma antică, după cum serialul Vikings a creat același val de entuziasm și de cumpărători de obiecte vikinge. Da. Apropo de treaba asta, poți să întreb ce consider tu că este absolut inacceptabil în a se preda istoria pentru public și în general când cineva se ocupă de educația asta a maselor, a publicului larg? Ce este inacceptabil? Inacceptabil din punctul meu de vedere sunt două chestii diametral opuse, dar ca principiu al răului identice. Una, când vine istoricul foarte bine pregătit, dar vine extrem de, cum să spun eu, cu un aer de superioritate și spune, îți zic eu că așa a fost și nimic altceva nu e. Ori istoria, după cum știm, nu este o știință exactă, din păcate sau din fericire. Și iarăși aberațiile care circulă cu Elvis, care a fost dac și așa mai departe. Deci aceste două extreme, pentru că ce se întâmplă în momentul în care vine un istoric, repet, poate bine pregătit sau foarte bine pregătit și te ceartă, ai închis, pa! Trebuie să înțelegem că ne aflăm în 2024, în care drepturile ni le cerem la modul aproape absurd, în care oamenii cei mai mulți nu mai acceptă să fie trași de urechi din nimic. Și dacă tu vrei să faci o propagandă istorică în sensul bun, să promovezi istoria, trebuie să adresezi unui public care să te înțeleagă și care să te accepte. Ăsta a fost și motivul pentru care ai refuzat pe american, că știu că a fost o încercare de colaborare. Poți să detaliezi? Da, aici vorbim de mituri istorice, între ghilimele. Au apărut ceva mituri legate de activitatea mea, mi s-a părut așa, de noaptea minții. Primul a fost că am furat acel manuscris pe care vi l-am dat și vouă imediat, despre care se spune, chiar uite, aici am un martor. Se spune mereu că acel manuscris eu îl țin încuiat și nu vreau să-l dau nimănui. În secunda în care mi l-a cerut Albert, 5 ani, cred. În secunda în care mi l-a cerut Albert, l-am dat că l-aveam în mail.
Și al doilea mit, să-i spunem, deși e cuvântul prea pretențios, e că am refuzat colaborarea cu Hollywood. Nici de cum, eu îmi doresc și sper să întâmple. A fost o negociere în care eu nu am acceptat introducerea ideii de vampir. Aha, deci voiau să facă iarăși un... Acum noi am semnat, am renegociat contractul de N ori și am stabilit că da, vom face adevărul istoric pur. Un mare actor român care nu mai este din păcate a început să râdă când i-am povestit și mi-a spus, păi tu o să te poți judeca cu ei de acolo? Ei dacă consideră că trebuie să introducă vampir, vor introduce. Eu personal nu cred în treaba asta. Nu cred ca utilitate pentru promovarea istoriei României. Și nici ca business pentru ei. Filme cu vampiri s-au făcut N. Un film brici despre Vlad n-a făcut nimeni. Asta cred și eu, că nu... Văd ideea asta de vampir și amestecat așa cu ceva istorie deja fumată. Foarte. Nu știu cum poți să mai faci banii tot bătând piua pe tema asta. Și mai ales ai un personaj istoric real care a stârnit foarte multă pasiune în lume. El ca personaj istoric, nu vorbesc numele lui transferat la vampir. Se poate folosi lucrul ăsta. Doar aici a fost o negociere, nu nici de cum să refuz Hollywood, Doamne ferește. Pe aceeași filieră ai ajuns să ai și bibliotecă cu numele tău în Spania? Acolo nu pe filiera Hollywood, bineînțeles, pe filiera pasiune pentru Vlad. Cu biblioteca din Spania este o poveste. Oamenii de acolo m-au chemat cu lansări de carte, le-au plăcut foarte mult și la un moment dat, o să povestesc, deși un pic mai delicat, erau mai mulți organizatori și unul dintre ei a spus, domnule, e campanie electorală, te rugăm să spui ceva frumos și despre cutare personaj politic. Bun. I-am spus, nu se poate. Ești cu ceilalți. Nu sunt cu ceilalți, nu sunt cu nimeni. Nu vreau să amestec istoria cu... Și eu personal nu fac politică. Mă rog, și omul a încercat să mă pună în fața faptului împlinit și microfoanele erau stinse, sala arhiplină, 400 de oameni și a insistat să spun ceva despre personajul respectiv. Și eu am spus ceva ca în cartier la mine. Dar exact în secunda aia dea drumul la microfon, s-a auzit în toată sala. Și oamenii au mai uibit pe chestia asta și din fericire iubeau și cărțile și filmul pe care l-am prezentat. Și la vreo 2 săptămâni după întoarcerea acasă le dusese multe cărți, făcusem o donație de carte acolo. Au zis că vor să facă o bibliotecă cu numele meu. Bineînțeles că am refuzat, le-am spus că sunt încă viu și parcă nu se leagă. Și am propus să numim biblioteca Târgoviște sau Curtea Domnească sau Turnul Chindie sau cumva. Inițial au acceptat, apoi au spus, dom'le, dar noi suntem din mai multe orașe aici. Și cei din Sibiu zic că de ce Târgoviște, cei din Constanța Iarăși, de ce? Și a rămas Vasile Lupașc. Da, așa că am o bibliotecă nevinovată acum. Da. Am văzut că ei fac activități și prima activitate interesantă a fost cu comunitatea turcă, dacă nu mă înșel, din Saragossa. Da, tocmai ei, da. Că la un moment dat, iarăși, apropo de mituri personale, să le spunem, mă întrebau dacă am ceva împotriva turcilor. Stai, dom'le, ce să am împotriva turcilor? Ei sunt prietenii noștri, vecinii noștri acum. Da. Apropo, nu știu dacă știi, reprezentanta comunității românești în München este o tătăroaică din Constanța. Te salut, Sevi Maier, dacă ne privești. Deci, cea mai româncă dintre noi, cea mai mândră purtătoare de ie dintre noi, este la origine tătăroaică. Și asta e foarte frumos. Și asta este foarte frumos. Și arată toleranța noastră și faptul că, spre deosebire de cei din vest care cântă atât de mult multiculturalitatea, păi noi chiar suntem. Și noi suntem pentru că avem în spate secole întregi de multiculturalitate. Păi în Dobrogea sunt cele mai multe comunități, dacă nu mă înșel, din Europa, care trăiesc împreună. Da, exact. Și, repet, se întâmplă natural la noi. Da. Asta, pentru că avem în spate atâtea secole care ne-a permis să ne cunoaștem unii cu alții, să ne acomodăm unii cu alții și asta nu se întâmplă de azi pe mâine, cum cred cei din când vezi că se întâmplă. Trebuie să privim istoric chestia asta. Dar hai să revenim la cititorii tăi de peste hotare. Nu știu dacă știi, cred, poate ai aflat de la Albert că la Universitatea din Gießen, unde el de altfel și-a făcut doctoratul, studenții mai tineri au cercetat lucrările tale și au scris probabil lucrări de bachelor sau de master pe baza romanelor pe care le scrii. Mai multe detalii nu cunosc nici eu. Dar întrebarea mea este care este reacția străinilor atunci când îți citesc cărțile? Pentru că știu că le-ai și traduse în română, cel puțin asta cred. În engleză, da. În engleză, pardon. Da. Reacția este, spre surprinderea mea, la fel de pasională ca a românilor.
Serios? Asta m-a surprins. Din Letonia, țin minte că mi-a venit primul mesaj așa plin de pasiune, am plâns toată noaptea de ce a trebuit să moară Tudor. Și wow. Și apoi au început să vină tot felul de mesaje foarte, foarte pasionate și aici cred că ne raportăm la un principiu al literaturii care spune că dacă scriitorul nu plânge și nu râde când scrie, nu va plânge și nu va râde nici cititorul. Pe mine mă consumă în cel mai bun și frumos sens cărțile mele, îmi place să le scriu, nu este deloc o muncă, se întâmplă să mai plâng, să mai râd, pentru că cumva cred că asta o spune orice scriitor, scrii după dictare, nu-ți faci neapărat un plan. Dai drumul la prima frază și apoi se întâmplă în fața ta și tu scrii ce vezi. De multe ori mi se întâmplă ca a doua zi să nu mai știu ce am scris noaptea și când citesc să-mi placă, să citesc ca și cum ar fi cartea unui străin. Și am avut foarte multe reacții bune din afara țării. Unde ai cei mai mulți fani? Cred că Germania și Anglia. Germanii foarte interesați, dar poate cei mai interesanți fani ai cărților, noi mei, au fost din Noua Zeelandă, un cuplu de pensionari foarte drăguți care au venit chiar aici la Curtea Domnească din Târgoviște, pe care fac o paranteză, ar fi bine să-l vizitați toți românii, pentru că este, din punctul meu de vedere, cel mai important loc istoric al României. Au venit din Noua Zeelandă și au spus, domnule, la 16 ani eram și noi tâmpiți și credeam în vampiri. Am evoluat, am aflat că a existat un personaj istoric aici de față. Am citit cărțile și am zis, wow, chiar așa a trăit? Hai în România. Și le-am prezentat aici în Curtea Domnească și povestea lui Vlad și restul. Și au fost foarte, foarte, foarte încântați de acest contact cu realitatea lui Vlad Țepeș. Interesantă ce se spui asta cu Germania și Anglia. Păi exact cei mai mulți șefi fani ai canalului nostru de peste hotare sunt tot din Germania și de Anglia. Oare coincidență sau nu, care este pattern-ul pe care o vezi tu legătura păi e simplu, sunt fanii lui Vlad. Și noi suntem doar slujitorii lui. Cu spațiul german îl înțeleg, sigur, dar de ce Anglia și nu probabil Statele Unite? Sau Statele Unite ei consumă mai mult vampirism și englezii sunt ceva mai... Acum nu vrem să insultăm prietenii noștri din Statele Unite, știu eu, cei din Marea Britanie ar avea o cultură, să zic, istorică ceva mai mare decât... Sigur că da, prin evoluția lor istorică, prin punctul de naștere al vampirului Vlad sau Dracula. Și cred că mai e ceva, cred că cititorii americani au un soi de naționalism literar, cumva justificat pentru că au foarte, foarte mulți scriitori de valoare, inclusiv contemporani. Și atunci se orientează mai greu către Europa. Am vorbit chiar cu cititori din America care mi-au spus, doamne, mi-a fost un pic greu să citesc. Ai arhaisme pe care poate un englez le înțelege. Mie mi-e foarte greu, trebuie să caut în dicționar. Atunci cumva poate este limbajul european așa comun. Se traduce în engleză tot fel de arhaisme? Sigur că da. Și poate limbajul acesta comun european trecut prin filtrul istoriei poate ne face cumva mai ușor de înțeles unul cu altul. Hai să trecem la un alt capitol al discuției noastre și anume istoria românilor așa cum o vezi tu. Din perspectiva ta de scriitor și cel care trăiește între facticitate, între tărâmul faptelor și tărâmul ficțiunii, care ar fi pattern-ul pe care sau filul călăuzitor pe care îl vezi tu prin istoria românilor dincolo de secole? Ce ne unește noi pe de-a lungul secolelor? Ce ne caracterizează? Cred că avem cumva un instinct de Phoenix, că tot vorbim zilele astea foarte mult de Nicu de la Phoenix, Dumnezeu să-l ierte. Cred că avem acest instinct de pasăre Phoenix și dacă ne uităm în istorie de foarte multe ori când ne-am aflat în pragul dezastrului absolut, să ne gândim doar la unirea de 1918, chiar și la Mihai Viteazu, din acel dezastru absolut iminent, noi am ieșit mai mult decât bine. Adică pentru pisica care cade mereu în picioare? Cam așa, da. Eu am vrut să-i spun Phoenix. Da, e bună și o mâță, dacă cade în picioare e bună. Așa. Da. Și ce putem noi învăța, noi românii, din propria noastră istorie, având în vedere chestia asta? Aici este o discuție pe care cred că o am singur. De câte ori am propus discuția asta, mi s-a spus că nu e așa, de către savanți. Pentru mine, cea mai importantă lecție a istoriei României nu se află nici în legende, nici în tratate, ci într-un bazm, în harap alb.
Unde poate chiar favoritul meu, da. Pentru mine e cel mai înțelept baz românesc. Nouă românilor ce ne spune? E păsări lungilă, ochilă, fomilă, setilă, sunt ciudații grupului, ei cu tine dacă sunt morali. Singur nu câștigi fără ei. Ori noi în istorie de foarte multe ori, de prea multe ori ne-am bătut între noi și au câștigat ceilalți. Ia-l pe la chior cu tine, cocoșat, ia-l cu tine, că e moral. Repet, dacă e moral, dacă vrea binele comun. Și pentru asta trebuie aici un exercițiu pe care eu încerc să-l fac. Și mi iese cu greu, dar mi iese de câțiva ani acum e din ce în ce mai ușor. Mi-am propus să nu mai cer cu niciun român. Dacă omul nu e total aberant și e în fața mea pe stradă. Am avut cele mai multe experiențe, 99% sunt foarte bune legate de cărți. Dar am avut și oameni care căutau certă, pur și simplu. Căutau certă. Nu-i răspund, îi închid. O zi Și bună, ce la putem revedere. învăța noi din istoria noastră? Să ne controlăm pe noi și să învățăm că noi ca grup câștigăm. Și numai ca grup. Atât. Deci Vlad Țepeș, care a fost un geniu militar, Ștefan cel Mare și așa mai departe, nu au făcut ce a făcut Mihai Viteazu. N-au reușit. Și la Mihai Viteazu poate și pentru că avem o bogăție mai mare de documente, dar avem mult mai mulți cavaleri, să le spunem, literar, care au stat lângă el și care nu l-au săpat. Și avem exemplul meu favorit, Stroie Buzescu și frații săi, care puteau fi domn până la urmă. După moartea lui Mihai, se spune că Stroie a fost propus domn și n-a acceptat pentru că nu era os domnesc. Dar la Teișani moare în acea luptă 1 la 1 cu reprezentatul. Da. Deci își dă viața pentru țară, dar nu aleargă după acea funcție. Asta cred că ar fi... E o chestie care poate să ne inspire pe noi peste veacuri? Să ne mobilizeze așa, să fim mai puțin prăpăstioși cum suntem în ziua de astăzi și ne acuzăm unul pe altul de răul comun. Întotdeauna este de vină ăla altcineva, pentru... Altcineva, da. Dar eu nu fac efortul, cum să spun, să-l ajut pe cel care a greșit. Fac efortul să-i dau un cap. Da. Și atunci, unde poate fi construcția dacă noi ne certăm fiecare cu fiecare? Știi bancul cu Sfântul Petru care vizitează cu Dumnezeu iadul și văd mai multe cazane bine păzite și la un moment dat într-un colțișor un cazan care nu-l păzea nimeni și întreabă Dumnezeu pe Sfântul Petru: Sfinte Petre, aici cazanul ăsta de ce nu este păzit? Dacă fugă ăștia. Și Sfântul Petru: Doamne, stai liniștit, aici sunt românii. Cum să ridică unul din smoană? Cum îl trag ceilalți înapoi? Cred că nu e banc, e revelație asta. Da, din păcate e adevărat și cred că asta trebuie să învățăm de la istorie. Și dacă noi românii asta trebuie să învățăm de la istorie, străinii despre care ai vorbit, ce pot învăța? Acum, să fiu sincer, nu cred că îi interesează. Pe ei interesează istoria ca divertisment. Cred că foarte puțin, eu n-am întâlnit prea mulți care vor să învețe ceva din istoria altui popor. Și atunci de ce sunt atât de bine primite romanele tale, care, din perspectiva mea, sunt scrise mai degrabă pentru inima românului, de a-l mobiliza, de a-l face să simtă special. Străinul care vrea numai gâdilare la ciocănaș și la scăriță. Nu cred. Pentru că viața lui Vlad, vorbind de romani despre Vlad, a fost absolut fantastică. Și aici am un episod care mi s-a părut foarte interesant. Discutam cu cei din Hollywood despre ideea de scenariu, pe care n-am voie să-l scriu eu, pentru că nu sunt de meserie, nici n-ar fi indicat. Și ei mi explicau cum va evolua scenariul. Vor muta primul personaj feminin mult mai devreme ca să uite și doamnele, învățătorul grec va veni și el mai devreme să fie și un film despre greci și așa mai departe. Foarte inteligent totul. Dar la un moment dat mi-au spus... Bagă și ceva minorități mai față ca să fie și reprezentat. Eu am trecut acolo un învățător grec al lui Vlad. Mă rog. Dar mi s-a părut foarte interesant și nostim. Mi-au spus: dom'le, ok, am înțeles, nu vrei vampiri, dar o să scoatem un episod care e mult prea tras de păr și merge doar la voi la români. Atacul de noapte. Și a spus: dom'le, stai un pic, că noi acolo avem documente. Omul ăsta chiar s-a îmbrăcat în turc și a intrat singur acolo. Și nu odată, ci de mai multe ori. Da. Deci, cred că asta e cheia, nu neapărat că ar vrea să învețe ceva de la noi, ci faptul că Vlad a avut o viață de Hollywood și e foarte interesantă pentru oricine. Așa cum noi ne uităm și suntem îndrăgostiți, cei care am văzut filmul, de William Wallace. William Wallace, care a fost un oarecum minor răsculat scoțian. Ceva Horia sau mai jos decât Horia. Dar cum a fost prezentat, foarte cool. Da, și ne atrage, da. Asta este și o opinie noastră, că Vlad are are un potențial enorm de entertainment, adică ceea ce așteaptă americanii. Sigur că da. Și are toate... Deci când scrii un roman, există o rețetă.
are anume? toate elementele acelei rețete. Are un oponent celebru, uriaș, Mahomed al II-lea. Trăiește într-o vreme care e foarte, foarte atrăgătoare pentru public. Ce ar fi atractiv cu ce s-a caracterizat vremea care ar atrage publicul? Păi este exact același element care atrage și la filmele cu vikingi. Eroică, războaie multe, povești de dragoste duse în vremea acelui război. Oamenii sunt încă foarte... O perioadă de răscruce, de multe tulburări din astea. Repet, pericolul imens reprezentat de Mahomed, care cumva putea și visa să distrugă Europa creștină. Dar are foarte multe elemente care sunt pentru scriitori mură în gură. Ele sunt acolo, nu trebuie să mai inventezi. Și asta ar fi, de fapt, Evul Mediu pentru români, este perioada asta de răscruce despre care vorbești tu? Și tocmai asta e chestia care face Evul Mediu să fie atât de atractiv pentru români? Sincer, nu cred. Depinde de la ce români ne referim. Dacă ne referim la marea masă de români și de cititori, nu cred că e asta. Dacă ne referim la istorici, bineînțeles că vorbim de o perioadă de răscruce, să-i spunem. Dar, cum am spus, cred că omul normal nu percepe neapărat din prisma faptului, nu știu, ce s-ar fi întâmplat dacă câștiga Mahomed, să spunem. Nu, este pur și simplu un calup acolo de aventuri fascinante. Și omul le ia ca atare. Nu cred că se merge mai departe. Istoricii sigur că merg și este datoria lor să meargă mai departe de acest entertainment. Noi o numim, Albert și cu mine, perioada eroică a poporului român, care, în ceea ce privește Valahia, că suntem aici la Curtea Măriei sale, se încheie odată cu Vlad. Mai sunt ceva răscoale, dar marea asta rezistență armată împotriva otomanilor, rezistență în bloc, nu mai avem după această perioadă. Care este perspectiva ta? Da, această rezistență a născut eroi fascinanți. Dacă vorbim de literatura, cum se spune, a născut eroi fascinanți. Și atunci e foarte simplu să vorbești despre un erou care, nu știu, poate din punct de vedere moral, un om care a crescut și a trăit în anii 80, poate este pe același nivel cu, nu știu, cu un Mircea cel Bătrân, să spunem, da? Omul simplu, care și-a văzut de familia lui, a rezistat cumva vremurilor. Dar bineînțeles că publicul va consuma mai mult un rege care scoate sabia și trece prima oară Dunărea, vorbind de Mircea, și atacă Achingii. Bineînțeles că este mult mai atrăgător. Repet, vorbim de două paliere aici. Avem consumatorul de literatură și istoricul. Este la fel atractiv din punct de vedere literar să plasezi scena personajelor tale la răscrucea imperiilor? Așa cum țările române au fost în Evul Mediu și nu numai. Da, sigur, este foarte ofertant. Aduce o greutate a mizei foarte, foarte puternică și plus aduce un aer de exotism când în cărțile mele iscoadele lui Vlad ajung la Constantinopol. Toată scena devine foarte exotică și foarte atrăgătoare. Și mai este un principiu literar care spune că dacă ai un fir narrativ, trebuie neapărat rupt. Altfel devine plictisitor. Și atunci mai zburăm de la curtea domnească și ajungem unde stă Vlad și pregătește războiul, să spunem, și ajungem la Stroie, care îi scoadă în Istanbul, în Constantinopol. Deci asta este pur și simplu o tehnică literară și nu reflectă adevărul istoriei, pentru că dacă l-am pune pe masă așa cum a fost, omul ar fi pierdut. Nu, nici vorbă și nu avem cum să știm. Deci s-au păstrat extrem de puține, asta știi mai bine decât noi, extrem de puține documente. Nu avem cum ști și, repet, faptul că ne referim la un roman istoric îmi dă mie libertatea și cititorului libertatea să creadă, să spunem, pentru un moment, da, domnule, omul ăla chiar așa a trăit, aventura asta a existat și să fie încântat, să iasă din grijile cotidiene și încă o dată spun, să îndrăgostească de istorie. Poate în legătură cu ceea ce ai spus acum, cum ai caracterizat tu pe românii medievali sau rezultatul traiului și activității politico-militaro-culturale a românilor în Evul Mediu? Cum ai caracterizat? Ca victime? Ca învingători? Ca popor perifer? Sau supraviețuitori culturali, eveniment? Asta am vrut să spun, mai degrabă supraviețuitori. Mai degrabă supraviețuitori destul de apreciați. Avem și acel document de la Matei Curvin care spune despre Valaha cei mai lăudați în lupta cu turcii. Și avem sporadic
avem documente foarte laudative la adresa noastră. Iar faptul că să o gândim între ghilimele din punct de vedere sportiv, faptul că la sfârșitul meciului, adică în 2024, noi suntem în picioare, suntem bine, e ok, e bine. Sunt foarte mulți și cititori și public de-al vostru, ai văzut? Da, dar la anul cu tare am luat bătaie. Ok, istoria nu înseamnă anul și bătălia respectivă. Istoria înseamnă evoluția unui popor. Da. Și la fel poți să fie și invers, să câștigi o bătălie și să nu poți să faci nimic cu ea. Bineînțeles. Uitați, cel mai bun exemplu, bătălia de la Lepanto, cu care creștinii, o victorie splendidă, cu care creștinii nu au făcut politic absolut nimic. Da. 2 ani mai târziu, otomanii erau cel puțin la fel de puternici ca în momentul Lepanto. Așa cum e discuția relativ recentă aportă despre Mihai dacă a câștigat sau nu la Călugăreni. Păi hai să ne gândim că Mihai a făcut unirea. Hai să ne gândim că țara românească nu a devenit pașalâc atunci. Și Călugăreni, da, a fost un moment sublim. Cât de important a fost, stabiliți voi istoricii. Pentru public a fost un moment sublim. Da. Apropo de momente și de momentele astea, implică și sau momentele astea sunt rezultatele unor când iei calul de căpăstru, iei taurul de coarne, e o decizie de orice gen ar fi el și atunci momentul ăla istoric este rezultatul deciziei astea ferme a ta. Care ar fi în istoria, întreaga istorie medievală românească, care ar fi asta, cea mai puternică? Cea mai? Greu de spus. Probabil. Sau zi-mi 3 la... Păi acum e ca la artă. Le spun subiectiv. Păi absolut, bineînțeles că e subiectiv, că doar ești autor de romane. Da, ai dreptul să fii subiectiv. Și nu putem cântări. Corect. Pentru mine este... Să luăm cronologic, da? 16 iunie 1462, deci atacul de noapte. Din punct de vedere uman, e un exemplu de curaj absolut fantastic și de îndrăzneală și de genialitate militară. Când vezi că totul se dărâmă în jurul tău și tu ca persoană întorci istoria pe dos. Și iei tu calul de ăsta, taurul de coarne, absolut, la propriu, da. Și intri absolut. Când știi că există 90% șanse să nu mai ieși. Și eu mai fac un exercițiu, cu foarte mulți ani am predat istorie. Mai fac un exercițiu, făceam cu copiii la clasă. E foarte ușor să spui, vorbind despre acest moment și revenim la întrebare. Domnule, Vlad s-a îmbrăcat în tur și a intrat în tabăra otomană. Dar tu, gică din banca a treia, ai curaj să te bați cu 3 de 8? Nu ai curaj, că sunt 3. Omul ăsta s-a pus viața în pericol. Și dacă ar fi fost prins, ar fi fost omorât. Da. Apoi, bineînțeles că Mihai Viteazu, prin întreaga lui operă, și nu vorbim doar de unire aici, și de plantarea acelei semințe a românismului care a rodit foarte bine, mai ales la 1918. Și bineînțeles 1918. N-ai cum să nu te raportezi. Bine, întrebarea mea se raporta la Ev Mediu. Hai să o luăm mai din spate atunci. Îmi place foarte mult Mircea cel Bătrân, incursiunea lui peste Achingii. Carnovasă. Da, pentru că, iarăși, cam europenii, din punctul meu de vedere, încă nu se lămuriseră ce era cu Imperiul Otoman, cât era de periculos. Da. Iar acel act de curaj al lui nu e doar un act de curaj, e o dovadă a viziunii sale istorice. Și în toată istoria românească este atacul valac sau moldovenesc cel mai adânc în interiorul teritoriului otoman. Da. Nu Vlad Țepeș, care a înaintat 10-15 km de la Dunăre în interior, nu Mihai Viteazu. Poate comparăm cu Iancu, dacă considerăm că Iancu este un conducător român de oși, nu este unul româno-maghiar sau maghiaro-român sau maghiar. De ce n-ar fi româno-maghiar? Uite, aici facem o mică paranteză. Te rog. Am fost la Alba Iulia și am fost la mormântul lui Iancu. Și acolo era un maghiar, undeva la 20 de ani, cred că 1,55 m, subțirel, și eu așteptam cu un buchețel de flori să-l pun. Și omul a legat o eșarfă maghiară și era cam așa, credea că ne certăm. Frate, am mers și am băut un suc cu el apoi. De ce nu ne-am bucurat împreună că l-am avut? Da. Și mai ales că a luptat pentru o cauză comună în cea mai mare parte. Nu, unde, iarăși ajungem la critici. Și mai ales că mama lui... Bineînțeles. Nu era tocmai româncă. Bineînțeles, da. Și dacă de ce jumătatea
tatăl este mai importantă decât jumătatea aici mamei. intrăm în altceva. Intrăm în politică, da, și nu ne place. Da, Vasile, o întrebare năstrușnică și știu care este populară, foarte populară pe internet. Ce notă ai dat tu la principalii voievozi români? Fă un clasament așa de top 5 best Romanian voivodes. Note. Aha. Și de ce, spune-mi așa? For the record. Așa. Nu sunt eu măsură să dau notelor, dar Așa. de dragul podcastului și de dragul jocului, hai să ne gândim, da? Oricum suntem în vacanță, episodul ăsta e așa mai relaxant, ne permitem și glume. Zi. Suntem în curtea domnească, e bine. Corect. Note. Am exercițiu din anii de când eram profesor la lucrul ăsta. Uh-huh. Numai că acum elevii mei sunt mult peste noi, da? Așa. Începem cu Mircea cel Bătrân. 10 pentru viziune istorică și pentru curaj. Uh-huh. Vlad Țepeș 10, bineînțeles, pentru tenacitate și pentru geniul său militar. Uh-huh. Ștefan cel Mare e sfânt, deci nu se aplică criteriile omenești la el. 10 cu felicitări. Și Mihai Viteazu 10 absolut pentru unire. Și mai am eu un erou care n-a fost voievod, dar putea fi, Stroie Buzescu, despre care tocmai pregătesc o carte. 10 pentru moralitatea absolută și pentru viața lui de familie. Poți să ne trădezi una alta despre ce e vorba în carte? Da, eu cu dragă inimă am zis să nu pară că îmi fac reclamă. Nu, pentru cei care nu știu, Stroie Buzescu, din garda și din sfetnicii lui Mihai Viteazu, după moartea lui Mihai, are o luptă la Teișani aici cu tătarii și se întâmplă chiar ca într-un film din Hollywood. Este provocat de tătar, iese, se luptă 1 la 1, duel, în fața oștilor, Stroie câștigă și îl lichidează pe tătar, dar dintr-o rană la obraz, despre care legenda ne spune că a fost, că iataganul tătarului, arma tătarului a fost... Călăciul a fost otrăvit cu venin de șarpe și așa mai departe. Am văzut istorici moderni care spun că a fost doar septicemie. Adevărul e că nu prea avem cum să știm, dar de dragul legendei mergem pe această Adică a fost sabia ruginită. E posibil, da. Și Stroie moare la Brașov, unde soția sa, care este ea însăși un personaj fantastic al istoriei noastre, îl duce la doctorii din Brașov. Din păcate, Stroie moare acolo. Pentru mine, partea fascinantă a fost acum vreo 25 de ani să văd că această legendă, despre care eram convins că e legendă, că e de fapt foarte bine documentată istoric, că avem acea piatră de mormânt de la Stănești, pe care Sima a scris exact această poveste și a sculptat pe cei doi luptându-se. Și acum îmi pregătesc o carte audio în care, iarăși, pentru mine e o fericire absolută din punct de vedere profesional. Unul dintre personaje este pietrarul care sapă piatra și este interpretat de domnul Tudor Gheorghe. Iar Sima Buzescu de doamna Maria Ploaie. Deci mai sus de atât nu cred că puteam visa. Iar muzica absolut divină este compusă de Marius Cristescu. Dintre favoriții mei absoluți. Și ai multor români, sigur. Și avem o muzică specială compusă de domnul Marius Cristescu. Cartea e gata, am ascultat-o de N ori. Cine o narează? Domnul Tudor este practic o piesă de teatru, mai mult. Tudor Gheorghe este... Ai pe mai multe voci. Da. Este pietrarul, Sima și avem și muzica pe fundal. Și vocea neutră nu există. Și nu există. Pe 29 septembrie vom avea lansarea cărții chiar aici în Curtea Domnească. Deci ați trecut toți în calendare. Da, și nu ratați... Da, deci trebuia să-l premiez și pe Stroie pentru că m-a fascinat de când eram foarte mic. Este și unul din personajele mele favorite, personaje cu care am crescut și unul dintre argumentele pentru care sunt acum istoric. Pe o lungă listă de la moșii veteranii de război care îmi povesteau istoria lor deloc lipsită de vitejie din războaiele mondiale, o continuă goană după supraviețuire, apropo de supraviețuire, noi ca supraviețuitori în istorie, până la un Stroie Buzescu, toate astea treaptă cu treaptă m-au făcut ceea ce sunt astăzi și mi-a clădit pasiunea pentru istorie, fără de care, asta este ceea ce spun și studenților mei, ideea de a fi istoric, de a practica istoria este în primul rând un hobby. Absolut, așa începe. Este o pasiune fără margini, căreia nu te poți opune. Dacă nu ai flacăra asta care să ardă în tine, nu o să ajungi mai departe, pentru că banii nu faci, celebru nu ajungi,
și nici cete întregi de femei nu te vor fugări printre ruine să le dai autograf. Da. Deci nu-ți place ție Da, absolut. idealistic ceea ce faci, nu o să ajungi mai departe ca istorie. Și nu poți să transmiți. Da. Și trebuie să mai menționăm neapărat pe Constantin Brâncoveanu, iarăși fără notă, fiind sfânt. Da, pentru că ai fost profesor de istorie și ai predat istoria la cei mici, ce este bun, ce este depășit în modul tradițional de a învăța istoria în România? Cred că, în mod evident, pentru mine cel puțin că am fost profesor, este depășită această metodă de a preda istorie schematizat pe tablă sau pe caiet. Și care ar fi alternativa? Poveste. Bineînțeles, când urcăm la alt nivel, la liceu și la facultate, atunci vorbim despre altceva. Adică Dar la nararea 5-8, devine mai rigidă, ficțiunea mai puțin. Poți face trimitere la documente, poți studia documentul, poți face comparații între păreri istoricilor, dar la 5-8 sau la, 1-8, spune-i copilului o poveste. Trebuie să-l fascinezi, trebuie să-l captivezi. Absolut. Și, cum ai spus mai devreme, atunci se formează pasiune. Altfel, dacă el până în clasa 8 a luat doar, 7 la istorie pentru că n-a ținut minte niște date, pentru el istoria va fi asta. Un om care te obligă să înveți niște date. Asta este și discuția pe care o am cu soția. Ea mă tot întreabă de ce povestesc eu copiilor mei un tip de istorie total diferită față de cel pe care îl aud ea pe YouTube sau știe că-l practic, știe că-l scriu. De ce povestesc lucruri glorioase, bombastice despre trecutul românesc, de ce este așa de schematizat. Păi, dacă aș povesti copilor mei istoria cum o povestesc studenților mei... Nu nivelul să perceapă, clar. Nu este vârsta, da. Eu trebuie să-i atragă cumva. Absolut. Cred că aici trebuie pus accentul pe emoție, nu pe date, fără, bineînțeles, a bate câmpii. Nu putem să facem, vorbeam de favoritul nostru Stroie Buzescu, nu putem să-l facem făt frumos, care se bate cu toți meii din Orient și din Occident, dar putem să-i spunem povestea lui, nu datele despre el. Hai ca să ne apropiem cu încetișorul de final și nu trebuie să-l ignor, cu toate că stau cu spatele la el și Maria sa sper că mă iartă că stau cu spatele la el. Hai să ne apropiem de el. Ești de acord cu ideea că Maria sa Vlad este cel mai cunoscut român din toate timpurile, cel puțin pe plan internațional? Nu trebuie să fiu de acord, e o statistică. Există statistici făcute. Deci dacă Vlad Vodă Ștefan este cel mai iubit dintre români, e altă discuție. Pentru el români, este cel mai cunoscut. Absolut, da. Nu Gică Hagi, nu Nadia Comăneci, nu Constantin Brâncuș. Nu. Și am găsit anii trecuți o statistică care spunea că tot ce poartă brandul Dracula ocupă locul 3 în lume ca vânzare în science fiction după Star Wars, după Batman și Spider-Man. Da, hai să dăm brandul Dracula la o parte și să lăsăm pe Real Dracula. Eu zic să nu-l dăm la o parte pentru că de cel puțin 10 ani... Nu, ca să vedem pe unde stăm statistic. De asta zis. Aici n-am întâlnit o statistică, dar cei mai mulți oameni, și asta spun din experiență proprie, ajung la cărțile mele trecând prin mitul vampirului. Și atunci nu putem să ignorăm și nici nu cred că e bine. Eu personal, ca creștin ortodox, nu aș vrea să văd aici în Târgoviște un parc de distracții cu vampiri. Corect. E altă discuție. Repet, ar fi și o prostie din punct de vedere al business-ului. Dar nici nu pot să spun ca român că nu îmi face bine gărgăunile acelea care circulă în Occident. Pentru că el direcționează către noi o mare masă de consumatori. Pe de altă parte, ideea de Real Dracula este o nișă pe care cred că noi ar trebui să o exploatăm tot mai mult. Asta spun. Pentru că Dracula vând toți, dar The Real Dracula îl vindem numai noi. Bineînțeles. Și mai ales aici, că suntem la curtea lui. Bineînțeles. Și ar fi foarte bine, foarte mulți istorici cu care am discutat și târgovișteni și foarte bine intenționați spun că nu ar fi corect să punem accentul pe Vlad aici, pentru că avem și pe Mihai și Petru Cercel și Brâncoveanu. Dar aici nu e vorba de corectitudine. E vorba de a găsi un motor util care să-i tragă și pe ceilalți. De ce nu? Da, Vlad ar fi cel care îi atrage, sigur că da, care deschide pofta, iar hrana sunt ceilalți pe lângă el. Și cred că ești de acord cu mine, este un loc extrem de frumos, chiar dacă nu-i cunoști poveștile. Curtea Domnească din Târgoviște și întreg orașul. Și cei care vin o dată, de 2 ori, de 5 ori să înțeleagă ce s-a întâmplat cu Vlad, vor veni și a 10-a oară, pentru că aici îi descopere pe ceilalți voievozi. Da.
Sperăm că se va întâmpla asta într-un viitor cât mai apropiat. Am înțeles că îmi povesteai la un moment dat că ai organizat aici un festival medieval. Da, deci eu am propus aici un festival care chiar așa se numea Dracula. Inițial oamenii mai puțin informați au spus că am trădat, că am trecut de partea vampirului. Și a comercializării. Neștiind că el semna, după cum bine știi tu, scrisurile cu acest nume. Corect. Doar că după primul spectacol care a ieșit superb, la care au participat domnii Mircea Arbulescu, Ion Haiduc, Ovidiu Cuncea și așa mai departe, festivalul trebuia să crească. Eu îl propusesem în formatul următor. Să aducem și pe voi, și oameni care știu foarte bine istorie, să avem un seminar științific aici. Un cenaclu. Nu cenaclu. Să vină oameni cumva pe nișă, da? La care sigur foarte mulți din public ar fi participat la acea conferință. Să existe autocare pe care Târgoviștea să le pună la dispoziție către Ploiești, Pitești, Vâlcea, București și așa mai departe, orașele mai apropiate, să-i aducă pe oameni vineri aici, să-i ducă gratuit duminică acasă, timp în care ei ar fi stat și ar fi descoperit Târgoviștea și Târgoviștea ar fi beneficiat economic de această... Ar fi consumat, asta e ideea. Sigur că da. Și mai multe astfel de propuneri. Inițial mi s-a spus că proiectul se aprobă. Fără reconstituiri istorice da, și nu, în fiecare seară, reenactment. Deci bătăi, săbii, buzdugane trebuie. Eu am propus ceva mult mai mult de atât din punctul meu de vedere. Și aici a fost o chestie de divergență între noi. Eu am propus piese de teatru, mai mult decât. Și domnul Albulescu a jucat în prima ediție și a fost o piesă de teatru toată puterea cuvântului. Uite, eu am văzut la București o piesă de teatru care tare de mult m-a impresionat cu cu călăreți, cu săbii, cu nu știu ce, Vlai cu vodă. Foarte frumos, n-am văzut. Nu știu dacă ai văzut la fața Palatului Casei Poporului, pe platou acela, o trupă care, spre rușinea mea, nu mai știu cum o cheamă, un fel de trupă de teatru street, teatru, ceva de genul ăsta. Foarte tare mult m-a impresionat și tare mult m-a plăcut, cu efecte de lumini, jucat noaptea, la lumina făcliilor. Așa am făcut și noi aici, tot așa, da, cu cai, cu catapulte, cu... Numai că după ce inițial mi s-a spus că se aprobă acest proiect, mi s-a spus în ziua când trebuia totul semnat, nu-l facem, nu aducem oameni din afară, nu mai facem piesă de teatru, nu mai nu știu ce. Și atunci am preferat să mă retrag din acest proiect și gata. Deci m-am retras din acest proiect. S-a făcut ceva, o piesă de teatru, dar scrisă de cascadori, nu de scenarii și nici măcar de actori. Acum, să nu se înțeleagă ca în ceva cu cascadori, ei sunt foarte importanți într-o producție. Corect. Dar când te-a pus să și scrii, să și joci, să și faci cascade, mi se pare că e prea mult pentru... Și n-a ieșit, din punctul meu de vedere, n-a ieșit ce trebuia, dovadă că s-a și întrerupt la un moment dat acest proiect. Vreo șansă să revină? Nu știu, eu sper. Repet, ar fi foarte bun pentru oraș, dar cu mențiunea că trebuie făcut ca la carte. Pentru că se mai întâmplă un fenomen aici. Oamenii care văd de 5-6 ori un spectacol făcut mai slab, spun, lasă-ne frate cu Vlad. Că ne-a săturat de ce am văzut la ăștia. Bineînțeles, și ei asimilează imaginea acestui erou și acest brand care poate fi extrem de util pentru oraș cu un semi-eșec. Deci putem face mai mult rău dacă nu suntem foarte, foarte serioși. Absolut de acord. Sperăm ca și cu ajutorul privitorilor, poate printre aceștia se vor găsi persoane inimoase, creative, pline de idei, care să pună umărul la acest viitor proiect. Eu mi exprim, și când vă spun eu, mă refer și la echipa din spatele nostru, ne exprimăm deschis orice suport științific și dincolo de aspectele științifice. Sper să ne reîntâlnim cât de curând și să facem ceva și mai complex. Vă promitem că acesta nu este sfârșitul, ci doar începutul, nu al unei frumoase prietenii, așa cum e replica într-un film celebru, pentru că prieteni suntem de atâția ani. Îți mulțumesc și îți mulțumim noi în primul rând pentru suport, pentru că ne-ai ajutat atunci când noi eram foarte, foarte mici și necunoscuți. Tu ai fost primul care ne-a pus umărul și ne-a ajutat mai mult decât e meritul vostru. Așa trebuia. Mulțumim încă o dată. Mulțumesc și eu. Mulțumim pentru invitație și știți cum îți semna
cum își încheia măria sa scrisorile slavonești și Dumnezeu să vă veselească. I Bog vi veselit. Amin.